După câteva zile de la primul roi, Stupina, iată, îmi pregătește o altă surpriză. Și anume al doilea roi, pe aceeași sălcioară din fața stupilor. Așa cum spuneam, e o atracție pentru roi. Primul roi l-am prins pe creanga asta, iar ăsta, ca să mă provoace, s-a așezat exact pe centru. Bine, mă, băiatule, merg să-ți aduc și ție lădiță și ne vedem în curând. Flacăra olimpică. E o frumusețe de roi. A trebuit să tai creanga pentru că altfel mi-ar fi fost foarte dificil. Acum urmează să pun creanga în ladă. I-am pus rame cu puiet și rame cu miere și în câteva minute albinele ar trebui să treacă de pe creangă pe rame. Johnny, ia-te, te rog, de creangă. Ok. A plecat de acolo și ajunge în ladă. Uite-le frumoasele cum trec de pe creangă pe rame. Mișto. Oh, și să vă mai arăt ceva. În timp ce l-am tăiat pe ăsta, deci, dacă până acum a fost vremea ciudată, apoi faza cu soare, dă-i tare. Iată un altul. Un alt roi. Da. Ăsta măcar e mai ușor. Îi tai creanga de acolo, e mult mai simplu. În timp ce culeg un roi, se așează un altul. Asta e tare. Mă întorc la Johnny. Ai creangă de unde l-am tăiat. Cum merge, Johnny? Coboară? Da. Încetul, da. Hai, bă, ia uite-le. Mișto. Ok, acum va trebui să găsim o chestie să sprijine creanga, ca să nu mai ții tu de aia. Și mergem să-l colectăm pe celălalt. În timp ce astea coboară, eu o să merg să-l scutur pe celălalt, să-l pun în lădiță.
Știi ce mă gândesc să-i fac lui ăsta? Văzând cum e poziționat. Cred că cu foarfec o să-i tai creanga de acolo. Și să-l pun între rame. Și la fel ca și celălalt, îl las să se așeze singur pe rame. Ține tu, te rog. Vino tu, te rog, în partea aia. Okidoki. Ideea e următoarea. Haide, mă. Creanga aici care e plus. Ok. Arată bine. Oțul mic. În ladă cu tine. Ideea e să îndepărtăm toate crenguțele pe care matca și-a lăsat dâră de feromon. În modul ăsta vom ști sigur că ele vor fi atrase de matcă și nu se vor întoarce înapoi de unde au plecat sau de unde am luat creanga. Ok, ăsta e primul roi, cel cu flacăra olimpică. După cum se vede, e un roi gigant, în sensul că i-am pus 5 rame și nu e de ajuns, va trebui să-i mai aduc alte 2. L-am așezat în ladă, mai rămăsese ceva albine pe crengi, a trebuit să le scutur puțin. Am văzut matca, da? Și atunci am știut că nu va fi nicio problemă dacă voi scutura crengile. E totul așezat, îi pun capacul și îl pun în rând cu bătrânii satului. După care merg la următorul. Ăsta, după cum se vede, e ceva mai micuț. O să scutur rama și o să o îndepărtez, pentru că încă mai are pe ea feromoni. O să-i apropii ramele. Ok. Îi pun capacul și îl duc alături de celălalt.
I-am așezat în lădițe, i-am pus alături de veteranul, îi spun așa pentru că are deja o săptămână de când e pe baricade. Acum are companie. Dacă v-a plăcut clipul, vă invit să dați un like, un click pe butonul de subscribe pentru a primi notificări la următoarele clipuri atunci când le voi urca pe YouTube. Vă mulțumesc că mi-ați urmărit clipul și până la următorul să ne auzim numai de bine.